Asta e tare rău, asta, bravo. Asta o să facă senzație. Și până jos. Lasă-te până jos, așa, pe cală. Așa. This is my fly, J3. Play, she's my fly, VC. La microfon, la microfon, Fly, la JC. 39. Cum merge filmarea? Merge bine, merge bine. Și până jos. Da? Și până jos. Mă bazez pe tine, da? Da. This is my fly, J. Pe YouTube, pe YouTube. Da. This is my black, this is my black, Gata, mă, stop. Gata, mă, stop. de luni până vineri. Stai să zici Doar și la- zi, ia zi, cine e? Doar la Care e? SVR2. Ia zi, ți-ți plac femeile sau bărbați? Femeile. Femeile, nu? 0749 Așa? 765087. Numărul meu este, telefonul este deschis. Vă rugăm să sunați oricine. Și un tarif așa pentru doamne, ca să știu. Numai 40 de cenți. Nu vreau mai mult. Vă mulțumesc. Pe minut? Cât doriți dumneavoastră? Cât vreți?